Bună dragilor și bine ați venit la previziunile pentru weekend 6-7 iunie. Să știți că este un weekend cu foarte multă energie, un weekend cu o ușoară așa nebunie. Uite, spre exemplu, sâmbătă este o zi în care toată lumea o să-și dorească libertate, o să vrea să studieze. Este o zi de sâmbătă care vine cu alegeri, vine cu a alege pasiunea, independența, vine cu a alege ceea ce ne place, doar că ziua de sâmbătă e mult prea dinamică. Da? Suntem în îndrăgostiții, deci este o zi despre alegeri. Este o zi în care putem să luăm tot felul de decizii importante în viața noastră, însă în general și în sfera relațiilor, să știți că se pot naște tot felul de prietenii din acestea, iubiri sau știu eu, atracții, da, nevinovate, dar energia generală este nebunul, da, nebunul care, să știți că vine cu foarte mult curaj, foarte multă determinare și poate să vină și cu acel curaj de a face ceea ce ne place, da. Este o zi de sâmbătă care ne invită să ne întoarcem la noi și cu siguranță într-un moment de nebunie, într-un moment de curaj, reușim și reparăm ceva, rezolvăm ceva. Apoi, avem aici pentru ziua de duminică, când luna trece prin pești, deci ne mai liniștim. Este o zi de destin, este o zi care ne învață, să știți, pentru că luna fiind în pești face și conjuncție cu nodul sud și opoziție, nu, doamne, conjuncție cu nodul nord și opoziție cu nodul sud din Fecioară. Și acum este o zi care ne invită la credință, la iertare, la înțelepciune și la a mai lăsa așa lucrurile să curgă în voia sorții, în voia divinității, fiecare cum poate. În schimb, ni se cere să mai renunțăm puțin la control și la anumite calcule pe care tot ni le facem, să renunțăm puțin și la anumite direcții pe care noi până acum le credeam bătute în cuie. Ziua de duminică vine și cu surprize, să știți, luna face și quadratură cu Uranus în Gemen, ceea ce înseamnă că anumite informații care apar surpriză ne pot da puțin credințele peste cap, ne pot da puțin peste cap anumite adevăruri. Însă, mai mult decât atât, ziua de duminică este despre a merge într-o direcție. Deci sâmbătă e despre alegeri, duminică este despre a porni la drum, despre a merge într-o anumită direcție și ziua de duminică este foarte bună pentru odihnă, meditație, pentru a mai lăsa lucrurile așa și în voia sorții și da, poate să fie și un weekend cu decizii destul de interesante în dragoste. Apropo de dragoste, vedeți că weekendul ăsta poate să vină și cu niște decizii de genul ne-am cunoscut, ne-am văzut, ne-am plăcut, de-a doua zi ne mutăm împreună. Da? Atenție totuși pe astfel de situații. Da? Venus pe acolo în continuare e prin rac, se întâlnește cu Jupiter, mare bucurie acolo, însă vă reamintesc că tot următoarea săptămână doamna Venus va intra în Leu, da? Și acolo va încerca să fie așa și o leoaică în relație și o regină, da? Și regina dramelor mai poate să fie, mai ales că face și opoziția cu Pluto. Bine, face și aspecte bune, e adevărat, însă eu aș merge pe ideea că poate e bine să nu luăm decizii chiar așa în grabă, da? E un moment bun acest weekend să luăm decizii pentru sufletul nostru, pentru plăcerile noastre, dar cumva totuși să nu exagerăm. Chiar și așa, în general în lume, veți vedea că în acest weekend o să mișune așa peste tot dorința de revoltă, de eliberare, de adevăr, dar știți cum, este un weekend în care ni se cere în primul rând să ne întoarcem la noi, să vedem și gunoiul din ochii noștri sau gunoiul din viața noastră și ni se cere să iertăm, da? În primul rând să ne iertăm pe noi, că de acolo pleacă multe, da? De acolo pleacă multe, așa să aruncăm vina în exterior este foarte ușor, da? Foarte ușor. Da, am aici companie, asistentul meu, da? Mă rog, șeful care decide multe, da? Hai să vedem acum și niște cărți oracol. Da, păi sunt mușcat. Da, aia e. Mai agresiv el așa. Hai să vedem ce spune oracol. Da, păi asta zice oracolul, v-a zis el, da, cei care aveți pisici poate înțelegeți. Cred că au venit lângă voi, da, cred că a venit pisica lângă voi sau motanul, că el așa face. Da. Și avem așa, uite, avem atenție cu banii. Da? Iar apoi avem crește-ți eforturile pentru a-ți atinge scopul. Da? Deci poate să fie și un weekend în care mai sunt discuții și de la bani, dar și un weekend în care ni se cere totuși să continuăm un anumit efort, da? Să avem o constanță, da? În a acționa, tocmai pentru a reuși să obținem
O validare, da? Sau o realizare. Iar la bază avem Iala, cineva care se simte jos sau frustrat. Ei da, e un weekend în care multe frustrări vor răzbucni, da? Acum e bine că le vede. Da, hai că dacă tot e weekend, vreau să mai iau un mesaj. Uite, din tarotul meu o să iau. Hai că poate dacă acum mi s-a schimbat programul, poate reușesc până la urmă și vă scot varianta asta de tarot. Doar că vreau să-i fac niște modificări, nu o să rămână așa. Aveți pe aplicație, da, dacă vedeți de fapt nu vedeți acest video, pe aplicație aveți citiri cu acest tarot, da, e foarte simplu de folosit, dar aveam eu și explicațiile scrise, dar poate le mai completez. Și poate până la urmă îl scot. Nu știu, dacă îl vreți, scrieți-mi în comentarii. Dacă nu, rămâne doar în aplicație. Din tarotul meu avem așa, o veste bună și o surpriză. Deci până la urmă totuși e un weekend cu vești bune. Avem proces și judecată. Acum, e weekend, nu se lucrează în domeniul juridic, dar poate, știu eu, să fie o decizie a cuiva sau chiar o decizie a noastră. De asemenea, poate să fie și un weekend în care primim tot felul de vești din acestea surprinzătoare. Bun, cam atât în mare parte. Vă reamintesc că zodiile le găsiți și filmarea completă pe zodii o găsiți pe aplicația mea sau pe site. Dacă n-ați actualizat aplicația, mergeți și o actualizați, că sunt foarte multe lucruri rezolvate acolo. De asemenea, vă invit și la previziunile pentru luna iunie. Au apărut și pe aplicație și pe site. Pe aplicație le puteți vedea, chiar dacă nu sunteți membri, puteți să vedeți un singur video pe zi. Dar am zis că totuși poate sunt oameni care nu știu, poate vor mai întâi să vadă despre ce e vorba. Deci aveți pe aplicație, aveți și pe site, unde vreți voi acolo vă uitați și vă pregătim în continuare surprize plăcute și sperăm să revenim la normal cu programul, tot pe aplicație și pe site, că pe YouTube momentan și eu aștept răspunsuri, dar nu cred să dea drumul pentru că au făcut prea mari încurcături cu ambele canale și acum e mai complicat. Da? Vă iubesc, vă îmbrățișez, vă iubim, vă îmbrățișăm și vă dorim un weekend cât mai plăcut și să ne revedem cu bine și data viitoare.